Acum, eu acum mi-l transfer pe celălalt cont. Pe los mai am cont, nu știu, cine îl vrea să scrie în comentarii, că nu îl vreau. E foarte rar, vere. Nu pot să-mi dau seama dacă ai face, dacă faci rost 5 poți să dai astea. Bine, una cu mutații, poți să faci rost de un garama. Bine, eu acum nu am 5, dar mai întâi eu oprim că asta e foarte rar. Ok, cine va pe los mai host poate să zică. Bine, eu acum mi-l transfer. Bun, și... Uite, așa faci un schema, dar acum eu mi l-am transferat. Dați un like, subscribe și scrieți în comentarii. Pa, pa!